Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra verde. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, piatra galbenă. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă dorești și tu astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem așadar ce mesaje are tarotul pentru numărul 1. Ce trebuie voi să știți? Ok. Pe aici o persoană puțin supărată în legătură cu un sfârșit, în legătură cu un final. Cineva a riscat aici. Da? Cineva a riscat și a pus punct la ceva anume. De asemenea, văd pe cineva care stă singur, așa, stă supărat, deoparte. Pentru tine, bani mulți, ia uite, îți intră bani. Sau primești un cadou valoros. Poate să fie și un moment în care pur și simplu începi să te bucuri de viață, începi să te bucuri de ceea ce ai în jurul tău. Poate îți cumperi ceva care pentru tine contează mult. Proces și judecată, ia uite, o hotărâre care se ia și care este benefică pentru tine. Poate are legătură cu moștenire, o sumă de bani, un cadou, ceva important. Ia să vedem despre ce e vorba. Da? Uite, e ceva ce se hotărăște într-o casă străină, într-o instituție, undeva anume. Da? Pentru casa ta, musafiri, uite, îți vin persoane în vizită. Sau mergi tu undeva. Ia să vedem ce-s cu musafirii ăștia. Poate cineva se anunță. Uite, sunt niște persoane care sunt supărate, persoane care au niște probleme aici. E o persoană mai tristă. Sau cineva care are o problemă. Ia să vedem. Are legătură, uite, cu o persoană vicleană. Poate e cineva care vrea să se vadă cu tine. Este o persoană puțin înlăcrimată. Da? Văd aici și energia unei persoane care este, uite, supărată în legătură cu o veste. În curând, o tranziție, o schimbare, deci în curând lucrurile aici încep să se miște într-o anumită direcție. De asemenea, văd o deblocare. Ia să vedem despre ce e vorba. Ia uite, te dorește cineva, deci se pare că cineva își cam schimbă planurile în curând în legătură cu tine. Cineva ți arată că te dorește, că vrea ceva cu tine. Da? Este o bucurie mare, dar care vine la pachet și cu niște intrigi între femei. Poate avea legătură aici și cu o situație care nu este foarte clară. Da? E ca o explozie de emoții, de iubire, o revedere foarte frumoasă. În viitor, o veste mai puțin plăcută. Este o veste care nu îți place, o veste care nu îți convine, nu știu. Și are legătură cu un noroc mare pe care îl ai. Da? Are legătură și cu o persoană geloasă. Da? Poate să fie o persoană care riscă foarte mult. Este o persoană, așa văd eu, puțin supărată în legătură cu norocul tău sau în legătură cu situația asta. Da? Poate e ceva legat de o călătorie îndepărtată împreună cu persoana iubită sau poate cunoști pe cineva care e la distanță. O persoană care vrea să vină către tine. Ce nu știi tu, ești lăudat, onorat. Deci tu nu știi că oamenii din jurul tău te apreciază foarte mult. Nu știi faptul că ai prieteni care îți sunt alături, care te susțin. Hai să vedem.
o veste onorabilă. Deci cineva, uite, vrea să-ți dea o veste foarte bună. Vestea asta simt eu că a venit deja, da? Este prezentă, doar că tu încă nu știi de ea. Încă nu știi de ea. Pe neașteptate, o bucurie mică, îți cumperi ceva pentru sufletul tău. Sau poate e ceva legat de un copil. Dar uite, tu nu știi că vei reuși ce gândești. Vei reuși ce gândești. Pe neașteptate, uite, te întâlnești cu o persoană. Stai de vorbă. Poate la telefon sau fizic. Ia să vedem. O petrecere, o amiciție. Deci, pe neașteptate aici poate îți vine cineva în vizită sau ai o conversație plăcută, într-o zi de sărbătoare, o petrecere, o zi mare. Poate chiar cunoști o nouă persoană undeva la o petrecere. Ce o să te mire? Niște piedici. Da? Vei rămâne surprins de faptul că două drumuri se separă. Vei rămâne surprins de faptul că cineva are niște blocaje aici. Da? Și are legătură cu un prieten sincer, deci cineva care întâmpină niște blocaje într-o situație anume. E cineva care vine și îți spune că, știu eu, are niște probleme. Uite, poate e vorba de un bărbat matur sau un bărbat mai în vârstă. Hai să vedem ce nu știi tu aici. Vai, ce reflexe am. Hai să vedem ce nu știi tu. Soarele, deci tu nu știi despre un succes. Un succes, o bucurie foarte mare, care este cumva deja în viața ta, dar poate încă nu ți s-a spus, încă nu știi. Pe neașteptate. Ia uite, pe neașteptate e ceva ce nu-ți place, ceva ce nu-ți convine în legătură cu o călătorie îndepărtată sau în legătură cu o așteptare foarte mare. Da? Poate avea legătură aici și cu o persoană care îi place să se aventureze, îi place să se distreze, să trăiască viața din plin. Și ce o să te mire? Lumea. O să rămâi surprins de o bucurie, de o eliberare. Da? Vei rămâne surprins de o decizie importantă care se ia în legătură cu o victorie, în legătură cu un grup mai mic de oameni. Poate e ceva legat de muncă pentru unii sau e ceva legat de niște rude. Hai să vedem și oracolul ce zice. Magnetism, numărul 15. Deci cineva se simte foarte atras de tine sau tu îți dorești foarte mult un anumit lucru. Și reușită, numărul 23. Ai aici parte de o reușită, de o bucurie. Tu atragi reușită, atragi bucurii în viața ta. Să vedem oracolul orelor, ce spune. Ok, ora 8 și 8 minute, avem abundență, prosperitate și din nou reușită. Deci pentru numărul 1 se vede foarte clar că o anumită problemă se rezolvă. Doar că într-un mod ciudat, într-un mod neașteptat, să vedem îngerii romantici ce zic. S-a întors o carte și avem angajament. Iubirea ta merge la un nivel mai înalt. Deci aici poate să apară oficializarea unei relații, o relație nouă, o logodnă, o căsătorie, știu eu. Doar că îngerii aici zic că cineva trebuie să lase un trecut în urmă. Da? Poate este vorba despre un adevăr pe care îl afli, este vorba despre o persoană care a purtat o mască falsă și acum afli ceva important. Îți clarifici povestea. Uite, e cineva care se întoarce din trecutul tău. Da? Și cineva care te va pune în fața unei decizii. Poate tu te întorci la vreo persoană din trecut și reușiți să vă clarificați lucrurile, reușiți să rezolvați problema. Doar că, uite,
Se repetă mesajul ăsta de eliberare, că este timpul să preiei controlul înapoi asupra vieții tale. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături și dacă doriți și voi o astfel de citire, găsiți oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ești alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra verde. Hai să vedem ce mesaj are tarotul pentru numărul 2. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă dorești o astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Ia să vedem noi. Ia uite. Vezi aici o veste bună pe care o primești de undeva din depărtare. Da? Poate să fie și o veste care apare printr-un e-mail, printr-un apel telefonic, printr-un mesaj și are legătură cu o persoană alături de care tu te simți foarte bine. Deci poate să fie și un prieten și cineva din familia ta. Pentru tine, uite, un prieten sincer. Este o persoană aici care ți este alături, care ți este fidelă, care te iubește, te respectă, dar mai văd și faptul că tu în general dai dovadă de prietenie față de oamenii din jurul tău. Da. Văd aici o oarecare supărare. Uite, mi-a ieșit bani puțin și supărare și o bucurie mică. Ești într-un moment în care e ca și cum spui, băi, mă bucur de ce am, asta este, mai mult de atât. Cine știe când o să fie. Și aici nu e vorba neapărat de o problemă financiară, cât mai degrabă simt eu că este vorba despre o stare de spirit. Unii poate aveți prieteni în jurul vostru care au niște probleme. Pentru casa ta, o femeie în vârstă, deci cineva care îți vine în vizită, dar poate să fie și un moment în care intri în contact cu o persoană dragă ție sau îți vine cineva în vizită. Hai să vedem. Gelozie. Ia uite, e o femeie aici mai matură, mai geloasă. Mare atenție. Femeie geloasă în legătură cu o călătorie sau este o persoană care e la distanță de tine. Da? Văd o pagubă în legătură cu un proces sau o pierdere. Parcă e cineva care spune, băi, nu e drept, nu e corect, nu e ok. În curând, musafiri. Mergi undeva. Sau îți vine cineva în vizită, mai poate să fie. Mergi într-un loc în care te relaxezi, te simți bine, ești ca un musafir acolo, ești răsfățat. Ok. Este o veste care apare privind o problemă a cuiva. Poate să fie o problemă de comunicare, poate e o problemă de sănătate. Are legătură cu un bărbat matur, un bărbat asumat. În viitor, o persoană vicleană, deci este o persoană aici inteligentă, poate cineva care își urmărește propriul interes, cineva care profită de o anumită situație. Dar văd aici o zi plăcută și bani mulți. Deci e ca și cum primești o veste bună legată de bani, poate undeva pe la amiază sau într-o zi sfântă, într-o zi de sărbătoare. Vestea asta pentru tine este extrem de plăcută. Este extrem, uite, îți aduce o bucurie mare, tare și are legătură cu ceva ce tu vrei să realizezi. Poate are legătură cu un cadou pe care cineva vrea să ți-l facă, cu o surpriză plăcută. Ce nu știi tu? Lacrimi, deci tu nu știi aici că este o persoană care suferă, este o persoană poate înlăcrimată, supărată. Ia să vedem. Da? Cineva e supărat în legătură cu invitație, în legătură cu un mesaj, o scrisoare, ceva ce a primit. Poate este o persoană care se aștepta să fie invitată undeva anume. Să este o persoană supărată în legătură cu o întâlnire.
Cineva e supărat aici în legătură cu un final, dar tu nu știi încă lucrul ăsta. Pe neașteptate, o surpriză pentru tine. Te întâlnești cu cineva atunci când te aștepți mai puțin. Poate să fie și o reacție total neașteptată a unei persoane. Surpriza asta are legătură cu o întâlnire într-o casă străină, da? E ca și cum mergi să rezolvi ceva undeva anume și te întâlnești cu o persoană acolo. Sau mergi într-un loc nou și cunoști o nouă persoană. Sau te duci și tu undeva și acolo dai de un prieten, de cineva pe care îl cunoști. Și are legătură cu un drum lung, cu un bărbat mai tânăr. Ce o să te mire? O veste onorabilă. Deci o să rămâi surprins de o veste extraordinar de bună care apare pentru tine. O veste onorabilă care ține de un bărbat matur sau o veste onorabilă care ține de o situație veche. Și uite, e cu mare noroc pentru tine. Mare, mare noroc pentru tine. Hai să vedem despre ce e vorba, ce nu știi tu aici. Tu nu știi despre o bucurie mică. Avem steaua, o legătură cu un vărsător. Poate să fie vorba despre o bucurie mică legată de zona de online, legată de zona străinătății, dar poate discutăm și despre faptul că nu știi aici despre o petrecere, despre o întâlnire. Cuiva îi pare rău pentru ceva anume. Hai să vedem pe neașteptate, că sunt curioasă cu întâlnirea asta. Ce cu ea? Diavolul. Poate să fie o întâlnire pasională, da? O legătură cu un Capricorn pentru unii. O întâlnire pasională, o întâlnire frumoasă, intensă. Pe neașteptate, vede aici pe cineva care renunță la un orgoliu, renunță la un atașament, renunță la niște lucruri negative. Uite, și e ca și cum cineva spune, uite, gata, las tot ceea ce a fost rău în urmă, las neseriozitatea, las lucrurile astea negative și hai să abordăm lucrurile serios. Aici poate să fie și o surpriză pe care o ai când faci un drum la cumpărături sau un drum ca să plătești ceva. Ia să vedem ce o să te mire. 3 de spade. O să te mire un suflet pereche, o persoană din trecut, cineva care se stresează, cineva care suferă. Sau poate avea legătură cu o situație care se repetă. Da? Poate e ceva legat de un triunghi amoros, poate este ceva legat de un loc de muncă. Da. O să rămâi surprins de faptul că cineva aici în continuare fie încearcă să mintă, fie este o persoană care încearcă să mulțumească pe toată lumea. Dar simt eu că e vorba de cineva care încă nu și-a schimbat comportamentul, nu și-a schimbat modul de a acționa. Da? Cineva revine la vechile obiceiuri. Perseverență, numărul 32. Deci, indiferent ce vrei să faci aici, ți se cere să-ți menții acea stare de luptă. Da? Ți se cere să continui pe drumul ăsta. Să-ți menții poziția, da? Să nu cedezi, să nu renunți. Mai avem mesajul expresie, numărul 30 din nou. Deci simt eu aici că are legătură toată povestea cu niște informații pe care le vei afla, niște discuții pe care le vei avea, niște drumuri care se vor face. Hai să vedem și acest oracol ce zice. și 14 minute, iubire, creativitate, magnetism. Da? Din nou se accentuează mesajul ăsta, cum că dragostea poate să plutească în aer. Libertate, renaștere. Și mai este un mesaj și anume purificare, progres și schimbare. Da? Aici este clar că mie mi-apare o schimbare, doar că va fi destul de neprevăzută pentru tine, adică nu te aștepți la așa ceva. Hai să vedem îngerii romantici ce zic.
Îngerii romantici zic despre o separare și despre niște probleme în familie. Fie tu ai niște probleme în familie, fie partenerul tău, da? Cineva are niște probleme, poate în calitate de părinte, poate e vorba de o despărțire de care auzi. Și ți se zice așa, să ierți și să înveți, să faci pace cu trecutul ca să te bucuri de prezent. Uite, ai nevoie de un moment de pauză, tu cu tine. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Aici mi-apare o oarecare împăcare, dar v-aș sfătui să fiți atenți. Da? Pentru că e posibil să fiți iar băgați în aceeași chestie. Vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, iar dacă vreți o astfel de citire, găsiți oricând gratuit pe aplicația Tarot by AI. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.